Înființată în 2007, compania Hydrosystems și-a propus să devină cel mai de încredere partener pentru clienții și furnizorii săi. Experiență de peste 13 ani, sistemul logistic bine pus la punct, precum și extinderea permanentă a gamei de produse și servicii, au făcut posibil ca Hydrosystems, în timp scurt, să devină unul dintre jucătorii importanți de pe piața din Republica Moldova. Produsele comercializate de către Hydrosystems sunt destinate unor sectoare de maximă importanță: sisteme de alimentare și filtrare a apei, sisteme de încălzire și de ventilație, sisteme de irigație, de canalizare și multe altele. Cu un depozit ultramodern de peste 2500 de metri pătrați acoperiți, precum și 14.000 metri pătrați de teren pentru depozitare, Hydrosystems are permanent în stoc peste 5.000 de produse. Se află la doar 20 de kilometri de Chișinău, pe traseul localității Măgdecești. Iar pentru comoditatea instalatorilor a fost deschis și un magazin în orașul Chișinău. Peste 1000 de companii și-au confirmat încrederea în produsele și serviciile noastre. Cu un sistem logistic bine dezvoltat, reușim să aducem la poarta clienților noștri produsele comandate în cel mai scurt timp. Furnizorii noștri sunt companii cu renume internațional ce oferă atât produse de cea mai înaltă calitate, cât și expertiză necesară pentru a face față oricărui proiect, oricât de dificil ar fi. Dar cel mai important activ al companiei îl reprezintă oamenii cu care lucrăm și cu care comunicăm în fiecare zi, colegii și clienții noștri. De la angajații care lucrează în depozit și pregătesc marfa pentru livrare, continuând cu șoferii care livrează marfa. Agenții de vânzări care sunt întotdeauna pregătiți să rezolve orice problemă, contabilitatea. Departamentul de service garanție, marketing. Cu toții sunt implicați trup și suflet pentru a răspunde nevoilor clienților, precum și la dezvoltarea continuă a companiei. Așadar, de ce aleg clienții să lucreze cu noi? Pentru că avem un stoc impresionant de produse, pentru că oferim servicii de calitate și pentru că avem cea mai amabilă echipă, care este gata să răspundă la orice provocare. Compania Hydrosystems, echipă de experți.